Irlanda, insula de Smarald. Când am început să mă documentez despre Irlanda, nu știam nimic în afară de frumoasele dansuri irlandeze și muzica celtă pe care o ascultam cu plăcere. Nu știam despre harpă, despre povestea steagului, a trifoiului cu 4 foi sau despre castelele și ținuturile verzi ce dau și numele Irlandei de insulă de Smarald. Una dintre cele mai vechi legende irlandeze este legenda harpei. Se spune că un preot irlandez avea o harpă foarte frumoasă pe care conducătorul unui trib și-a dorit-o foarte tare. A furat-o și a adus-o într-un castel părăsit. Preotul însă i-a urmărit și a chemat harpa la el. Aceasta, fiind vrăjită, a venit. A atins-o și harpa a început să cânte o melodie de jale și toată lumea a plâns. A atins-o apoi încă o dată și a început să cânte o melodie veselă și toată lumea a râs. Când a atins-o și a treia oară, a început să cânte o melodie de leagăn și toată lumea a adormit. Și așa și-a recuperat preotul harpa fermecată. Se spune despre irlandezi că le place să bea, băuturile lor preferate fiind berea Guinness, o bere cu care se mândresc peste tot în lume. Există chiar și o glumă, cum că irlandezii beau atât de mult că au trebuit să-și vopsească ușile caselor în diverse culori pentru a nu se încurca când vin acasă după petreceri. Cel mai mult dintre toate însă mi-a plăcut povestea lor populară cu spiriduși, care își petrec toată ziua pentru a face pantofi. Bănuții pe care îi strâng din schimbul acestora îi depozitează într-un ceaun la capătul curcubeului. Sunt foarte șireți și dacă vreodată vreunul este prins de oameni, are puterea de a le îndeplini acestora 3 dorințe în schimbul eliberării sale. Nu vi se pare cunoscută povestea? La noi e un peștișor auriu, parcă, nu? Și dacă tot am vorbit despre povești sub formă de glume și folclor, să spunem și una istorică despre semnificația culorilor de pe steagul irlandez. Verde, alb și portocaliu. Istoricii spun că pe teritoriul Irlandei există 2 comunități religioase extrem de importante. Vorbim aici despre greco-catolici și protestanți. Se pare că fiecare dintre cele 2 comunități are atribuită una dintre culori. Verdele simbolizează romano-catolicii, iar portocaliul vine de la protestanții care îl venerau pe William de Orange, rege al Angliei. Albul dintre cele 2 culori semnifică pacea pe care au reușit să o stabilească între cele 2 comunități religioase. În lunga istorie a omenirii, bătăliile religioase au fost foarte multe și uneori de foarte lungă durată.